Bun, deci hai să începem, faceți, eu sunt Mar și am la un episod din Penumbra. Data trecută am rămas aici și nu prea știam eu ce să fac. Dar data aceasta mi-a seama și am aflat că e mai mult de un satanilă în acest joc și cred că o să mă chinui ceva timp cu satanilă. Haide, loading-ule. Doamne, deci n-am așteptat așa la loading-urile astea zăpăcite. Gata? Bun. Careva. Satanilă. Satanilă e viu. Bun. Doamne, cât de creepy. E zona asta să mor eu. Și mai ești când mi-a părut că mi-e frică. Închide ușa, închide ușa, închide ușa, închide ușa! Închide tot! Doamne. Portaie. Uitați aici, codul Morse. Morse reference. Da, mă doar din curs de codul Morse. Beefy jerky, altceva. Aha, un beefy jerky. Și alte nebunii. Aha. Ia să-i mut un pic. Uite ce baterii. Ce alt dracu. Punem. Bun. Doamne, ce acest joc îmi dă un fior. Cutia mătii. Băi, am posat să stau și pe un colț, ești nebun. Dă dracului cutia aia încoa. Stai așa? Nu. Ce dracu? Unde ce nu pot să iau asta? Fuse. Fuse-ul gata, și unde trebuie să-l băgăm? Dăm așa. Da. Nu știu mai și pe unde am venit. Pe acolo am venit. Dar nu, pe aici dacă nu știu am venit. Da, pe aici am venit. Din partea de aia. Și o să continuăm mai în față, să mai mergem. Mai e aici o cameră. Dacă și cum bate inima în momentul de față mie acum. Închide-te, tu ai schide, așa, perfect. Un radio. Nu știu ceva. Mi-e așa o frică aici. Se așa ceva? Sau de joc cu cutica. Deci mi-e o frică de mor. Trebuie să continui. Haide. Ușa mătii. Scâinele mătii. O să furcă.
că mi-e cam frică pe aici. Acolo știu că a fost satanilă. Câinele cel satanic. Și pui mi-ai vezi să fac parcur. Au. Nu vezi dacă să fac pe aici parcur nebun. Bă, acea lanternă bună, nu luminează așa mai mult de 2 pași în fața mea. Bine. Aici nu mai e nimica. Tot aici ceva. Asta îmi dau seama, de fapt nu că îmi dau seama, simt asta. Că aici încă mai e ceva ascuns. Ce eu nu găsesc în pui mei. Hai să ne întoarcem! În cazul acesta. Aoleu, Doamne. Unde naiba să fie? Unde? Că căcatul să știu că vine aici, parcă. Nu acum. Parcă am zis că sigur. Dar unde mă să-i prostie? Să mai coborăm o dată. Că aici știu eu că e ceva. Morță. Păi ce am aia puse fleurile pe 7, da? 7. What? Putem vezi că aici nu e nimica? Oh, what the fuck she said? What the fuck, man? Cum mă s-ar urma asta? E, lasă-o neva jos. Lasă-mă căcatul ăla jos. Îmi ba piciorul în flair tău. R. Așa, dracu, stai aici. Și pe aici nimic. Ha? Nu. Mă, da. Hai. Unde, mă? Unde? What the fuck? Băgați-mă acolo. Să mai căutăm pe aici atunci. Că aparent eu nu-mi găsesc ce am nevoie. What the fuck she said? Cum dracului? What the fuck? Ce să mor de găsiți aici ce-mi trebuie. Că știu că de aici trebuie să aprind lumina. Jos, ca păpăț, mă piși pe tine. Oare? Oare să meargă așa? Da. Merge pe dracului. Mamă mia, frate, să mă găsesc, eu nu găsesc aici. What? Fie. Eu nu găsesc aici ce-am nevoie să mor. Aoleu, bateria vieții. Sări, au, am căzut și m-am lovit. Și nu contează. Atunci când mingea dormitează. Mă, în cur. Bă, voi vedeți neba că aici nu-mi găsesc ce am nevoie. Unde dracu-i mă aia? Și chiar nu găsesc. Da, astăzi o să apară mai multe episoade pe canal. A fost anul dimineața acel episod din Penumbra. Da, în Penumbra. Cum se numea? Counter 1.6. Va mai fi încă un episod de Counter 1.6 diseară. Și încă un episod de Penumbra. Ia mă ce cu chestie. Na, poate merge. Satanilă, să nu fii tu pe aici. Cu să pe să vadă, bum! Bum! Bă, și cum să moarbe eu. Jop!
Jop. Ia uite. Uite-și, mă. Mai vreuna? Așa. Da, ai nu vezi. Hai să mai coborăm încă o dată. Poate găsim acum ceva ce ne trebuie pe aici. Măsă. Da unde? Groapa să nu cred că e aici degeaba. E să mor. Ce am vrea să dau? Mort sunt măci. Îți urmează să mă tot prostia peste mie că fac urât. E? Două dracule. De prostie. Săr, mă! Doamne, ia scăt acolo, ce bun. E. Bun. Bun, cam aici sunt ghișoții, tu și până data viitoare, nu trebuie să like, comment și să vă abonați. La revedere!